Bună ziua și am ajuns și la capitolul 6 din jurnalul meu de refugiat, Budapesta 1988. Așa cum anul acesta se împlinesc 35 de ani de la Revoluție, un pic mai încolo, mai avem puțin, timpul trece repede, așa am împlinit eu anul trecut cei 35 de ani în străinătate. Și așa cum am explicat și în capitolele, să le zicem, anterioare, ultimul fiind cu niște evenimente destul de urâte care m-au afectat foarte mult. Deci, un fel de rezumat, după câteva luni în Ungaria, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, după evenimentele din august, dinaintea încercării nereușite de a trece granița în Austria, viol și abuz sexual. După toate acestea, am ajuns la punctul zero, practic, înapoi la situația în care trebuia să o iau de la capăt. Fără muncă, fără multe resurse financiare și fără prea mult ajutor. Erau doar câteva persoane în jurul meu care încercau și cu toată bunăvoința nu puteau să ajute prea mult. În august, așa cum știm, deja România închisese granițele cu Ungaria și eram practic blocați în Ungaria. Cei care nu reușiseră să treacă dincolo. Dar multă lume s-a gândit că noi am fi fost într-un lagăr. Nu era niciun lagăr. În Ungaria nu au existat lagăre, pentru că nu era tipul de țară în care să facă lagăre. Fiecare se descurca cum putea. Și schimbarea din moment în moment a deciziilor autorităților maghiare ne afecta foarte mult pentru că nu știam încotro bate vântul. Deci din martie nu mai trimiteau înapoi acasă, nu mai trimiteau în România persoanele care reușeau să ajungă în Ungaria. Dar aici fiecare își căuta o soluție. Și cum am spus, multă lume a rămas în Ungaria, cei care au hotărât să se stabilească în Ungaria. Dar începând din lunile iulie-august, în general, Ungaria devenise mai scumpă. Prețurile urcau de la o zi la alta și era o situație practic de haos și pe piața ungară în toate direcțiile. Acum să vedem ce s-a întâmplat la Cluj între timp, pentru că plecând la sfârșitul lui martie, în 27 martie, eu nu am vrut să contactez cu familia mea. Am sunat prima dată în mai. Deci după o perioadă de timp în care practic eram cu gândul împărțit. Nu știam, rămân, nu rămân, dar atmosfera era de genul. Acum chiar faceți un exercițiu de imaginație.
Atmosfera era de gen mult orientată spre vest. Adică în Budapesta era o afluență mare de turiști, începuseră să vină, chiar și cei plecați, turiști maghiari care se refugiaseră în perioada 1905-6 în alte țări. Am cunoscut și eu persoane care reveneau în Ungaria ca cetățeni americani sau alte tipuri de cetățenii și era o atmosferă un pic vieneză, pentru că mulți austrieci preferau să treacă granița și să se înfructe din bunătățile Budapestei de toate felurile. Pentru ei era o cheltuială minimă la vremea respectivă. Și cum ziceam, deci în Cluj, fără să am alte vești din partea familiei, prima dată am sunat în mai și am zis tatălui meu că mătușa mea e bolnavă și nu pot să ajung. Deci în momentul ăla aveam deja stabilită imaginea sau dorința unei soluții în minte. Vreau să găsesc soluția să merg mai departe. Și cum ziceam, un exercițiu de imaginație. Cei care au trăit în perioada respectivă în România știau că a ajuns chiar și în țările estice, Ungaria, Ceoslovacia, Germania de Est sau Bulgaria, aveai un sentiment de eliberare, ca și când ți-ar fi ridicat cineva de pe umeri un sac greu. Era cu totul altă atmosferă. Și în Ungaria, în mod special. Și atunci, fiecare care vrea să facă pasul, să zicem, indiferent de poziția și de statusul din România, avea sau se gândea de cel puțin 10.000 de ori dacă să mai meargă înapoi sau nu. Eu, din păcate, fiind membru a corului Viva la Muzică, așa cum am menționat mai înainte într-unul din episoadele anterioare, fusesem în poziția să ajung în Barcelona cu un an înainte, cred că în 1987 a fost, când trebuia să deschidem la Barcelona un festival de coruri și atunci autoritățile române au anulat orice fel de plecare și noi eram printre anulări. Nimeni nu mai părăsea țara, nici formații de dansuri, nici formații de muzică populară, nici alte formații. Din câte știu eu, nimeni n-a părăsit țara. Așa că am pierdut ocazia de a scurta drumul, să zic, probabil că aș fi rămas în Barcelona. Aș fi scurtat drumul cu vreo 20 de ani, probabil, să fi ajuns în Spania înainte. Așa că asta e roata destinului. Se învârte, dar se învârte cum vrea. Și acestea fiind spuse, în momentul în care am ajuns în Ungaria și am realizat că practic era o posibilitate să merg mai departe, am hotărât să o fac. Și deși acum știam că va avea repercusiuni asupra familiei, da, într-adevăr, tatăl meu a fost chemat la
securitate de mai multe ori. N-a știut ce să spună. Singurul lucru care l-am aflat după un timp a fost: dacă vreți să vin înapoi, trimiteți-mă după ea. Și cam atât, pentru că l-au tot chemat. În final, fiind în Ungaria, am aflat de la o persoană care, din nou, am suspectat-o de colaborare cu sursa respectivă, că a fost chemat la securitate și întrebat de mine de mai multe ori. În momentul respectiv, mama mea lucra la București, la Mașini Export-Import, o întreprindere de comerț exterior, și cum era una dintre cele mai bune pe domeniu, foarte bună secretară și dactilografă, cred că era cercetată din cap până în picioare, zi de zi probabil, dar nu s-a plâns niciodată că a avut vreo problemă în sensul ăsta. Probabil nu mi s-a plâns mie. În final, sigur că au avut de suferit, părinții fiind singurul copil, au avut de suferit și pe plan de sănătate, cu frica respectivă și cu întrebări la care nu găseau răspuns, de ce am rămas. Plecând din Cluj, unde stăteam într-un apartament proprietate personală, în 1983, deci achiziționat în 1983, și care, după plecarea mea, a fost confiscat după o perioadă de timp de autoritățile române. Deci plecând de la un status destul de favorizat, să zicem, toată lumea era de părere că niciodată n-aș fi făcut pasul, dar se pare că nu mă cunoștea prea bine. Și toate astea, bineînțeles că au avut și alte consecințe mai departe asupra locului de muncă. Cartea de muncă mi s-a desfăcut sau s-a anulat contractul în aprilie, deci la o lună după ce am plecat. Din câte am văzut când mi-am recuperat-o, ani de zile după. Și deci era practic un fel de autosinucidere. Autosinucidere să fie de două ori. Să fie sinucidere și auto. Faptul că aș fi avut curajul să mă întorc. Pentru că acum se punea problema invers, dacă aș fi avut curajul să mă întorc înapoi. Nici eu, nici părinții nu am putut să comunicăm în această perioadă, foarte puțin. Dar după am aflat că persoana care a știut așa de bine să profite de circumstanțe și care m-a dus la granița cu Viena, a profitat și în Cluj de poziția tatălui meu și a cerut mai multe favoruri. Deci nu era numai pe partea mea, era și pe partea cealaltă. Cu toate astea, în România, deci în august, când nu mai putea circula nimeni între cele două țări, un preot reformat a reușit să-mi aducă niște hârtii foarte importante, certificat de naștere, diplomă de acasă,
și mai multe documente importante. Asta cu mare risc. Când m-am întâlnit cu el în Budapesta și mi le-a dat, nici nu l-am cunoscut practic. M-a găsit el și le-am primit tocmai ca să le am în cazul în care voi ieși din țară. Deci după ce a fost episodul cu Formula 1, și aici am o poză dinaintea episodului, unde arătam foarte, foarte veselă și entuziastă și cu speranțele sus de tot. Era o reclamă la Formula 1, o mașină de Formula 1 pe care autoritățile maghiare o puseseră, sau cei care organizau Formula 1 o puseseră în centrul Budapestei și unde ne întâlneam noi ca de obicei. Se vede, cred că eu cu ochelari albi și băieții care erau lângă, printre care Cătă, și mi-aduc aminte cu nume Adrian, nu știu ceilalți, nu mai țin minte cine era. Deci asta era înaintea evenimentelor de la Formula 1. Așa cum ziceam, în Cluj, la o lună, două după plecare, mama și tata au încercat să adune ce mai rămăseseră lucrurile mele și tot, practic, în apartament, printre care mama a găsit multe picturi în ulei, crochiuri, schițe de la atelierul în care modelam, primite cadou de la persoane care, acum cel puțin 3, au urcat în domeniul respectiv pe cea mai înaltă treaptă și se bucură de o carieră în domeniul artelor. Și când am avut ocazia, m-a întrebat, oare te-ai apucat de pictură? Printre altele. Nu m-am apucat eu de pictură. Alții au pictat după mine, dar fără să știe care era subiectul. Așa că în momentul respectiv, tata, asta e o poză din august 89, care era contabil șef la întreprinderea respectivă unde lucraserăm împreună, și mama, care pe vremea respectivă era la București, încercau să facă cât de cât curat în apartament, în vederea că, sau prevăzând că va fi confiscat. Și cu apartamentul sunt mai multe explicații de dat, pe care probabil într-o postare viitoare o să le dau. Deci așa stăteau lucrurile în România. Mama cel puțin îmi dădea telefoane la Cluj, prefăcându-se că vorbește cu mine, deși eu eram în Ungaria. Și, bineînțeles, cu inima strânsă că nu o să mă vadă ani de zile. Cu toate dificultățile pe care le-am întâmpinat până în august, acum începe altă perioadă
și greutățile, bineînțeles că o luau de la capăt. O persoană care a ajuns în Ungaria în perioada respectivă, după august, a fost una dintre colegele mele de la COR. Nu o să o numesc, pentru că mai târziu s-a dovedit a fi fusese colegă, vecină și, să zicem, prietenă, deși eram diferite la vârstă. Și după o perioadă s-a dovedit a fi un pic invers. Deci ajunsese în Ungaria. Eu căutam un loc de muncă, căutam să mă agăs de ceva, să vedem cum găsesc o soluție din nou, să trec dincolo. Și fiecare aștepta o noutate din partea autorităților maghiare să ne dea sau să nu ne dea drumul să trecem ori în Germania, ori în Austria, ori în alte părți. Deci, vecina mea și colega de cor venise în Ungaria și la întâlnirile noastre de zi cu zi am avut norocul să găsesc o persoană care ne-a ajutat foarte mult, Levente, din Târgu Mureș. El deja se stabilise în Ungaria, avea muncă, lucra ca și contabil la o întreprindere și avea și un apartament în care, cu inimă pe cât de mare, pe atâta de bună, m-a primit să stau într-o cameră și vecina mea a venit, bineînțeles, să împărțim camera respectivă. Și ea se interesa cum să iasă, o soluție ca să iasă într-o țară vestică, în Occident. Acasă lăsase familie, soț și copil. Dar ce m-a uimit la un moment dat a fost că cumnatul ei, care locuia în Cluj, venise, după vorbele lui, pe fâșie, reușise să treacă granița ilegal și a ajuns la noi în apartament, să zicem, la un moment dat, în miez de noapte, ne-a căutat, mânjit pe haine cu tot felul de noroi și de toate alea și a zis că a reușit să treacă granița. Ei, mai departe s-a dovedit a fi nu știu cât de adevărată toată povestea, pentru că a plecat înapoi în Cluj și din momentul ăla l-am cam suspectat de alte treburi de colaborare cu autoritățile din România. Pe lângă asta mi-a povestit că a fost chemat la autorități și m-au menționat pe mine, printre altele, și pe tatăl meu, după aflând, pentru că a revenit în Ungaria. Deci asta a fost prima dată și a doua oară a revenit după o perioadă de timp, o lună sau nu mai țin minte cât timp, însă l-am văzut încă o dată. Ei, și acum nu-i mai dădeam deloc credibilitate poveștilor. Am avut senzația și suspiciunea că ceva nu e în regulă. Nimeni nu se plimba pe fâșie sau pe graniță în felul respectiv, mai ales că avusesem înainte o experiență similară. Era de naționalitate maghiară și știa ungurește.
ca și soțul vecinei mele, era de naționalitate maghiară, dar nu asta conta. Conta toată povestea asta care nu prea avea sens. În fine, după perioada respectivă în care nu lucram, am reușit să găsesc un loc de muncă. A fost al doilea loc de muncă în Ungaria, la o moară, la un laborator atașat de moara respectivă în Budapesta și, ca de obicei, aveau și cămin și atunci m-am mutat în căminul respectiv și am început să lucrez la moară. Ei, mai târziu, când am reușit să contactez din nou cu tata, m-a întrebat, pentru că lucram în 3 schimburi și normal, moara mergea non-stop și laboratorul la fel. Și m-a întrebat de ce trebuie să lucrez în 3 schimburi. Nu putea să-și imagineze că lucrez la o moară și la un laborator și ce treabă am să lucrez în 3 schimburi, pentru că așa se lucra. Adică aveam asigurat, cel puțin în momentul respectiv, o formă de supraviețuire. Ajutoarele se mai împuținaseră, să zicem, din afară. Începuseră și în Ungaria demonstrații mult mai dure. La una dintre ele, și asta în septembrie, când în Budapesta, românii care erau din Brașov sau parte din Brașov și din alte localități au început o grevă a foamei într-un parc din Budapesta, în memoria celor care începuseră greva în uzinele din Brașov, din România, sau ca să comemoreze, să puncteze un an de la grevele din România, din Brașov, care s-au sfârșit, cum știm toți, urât. Deci făceau greva foamei câțiva români și s-au atașat și unguri și cu ocazia asta forțele democratice din Budapesta au început mai multe marșuri de solidaritate. La unul dintre ele am fost și eu, dar a sfârșit cu poliția și cu bătăi din partea poliției. A fost singura dată, practic, când autoritățile au fost mai dure. Până atunci n-am avut ocazia să văd un răspuns așa de dur din partea poliției ungurești, dar de data asta s-a urâțit treaba, au încercat să împrăștie demonstrația, nu au reușit și atunci au început cu bătăi și eu am fugit împreună cu cine eram, cred că eram mai mulți. Am fugit, ne-am refugiat într-un subteran al metroului, de pe lângă gară, de pe lângă Keleti, după câte mi-aduc aminte. În subteran erau într-un local închiriat de Forța Democratică de pe vremea aia, opoziția din Ungaria, forță care se solidarizase cu românii refugiați și cu care făcuseră și demonstrația. La ședința respectivă am intrat, dar cum nu prea înțelegeam limba prea bine, am ieșit și de data asta am avut noroc pentru că au fost arestați. După câte am auzit după respectiva ședință, multe persoane au fost arestate de autoritățile maghiare. Greva foamei a celor din părculețul respectiv din Ungaria, din Budapesta, pardon. Deci greva foamei a continuat
zile întregi, dar autoritățile maghiare au reușit să restrângă, într-un fel, efectul forțelor democratice ungurești. Deci situația se accelera și în Ungaria și acum noi care eram în aer și cu hârtii și cu alte solicitări care vreau să plecăm care încotro, ne întrebam zi de zi care va fi viitorul nostru. Deci asta se întâmpla în septembrie-octombrie și cum auzeam și de acasă tot felul de vești urâte, tot ce vroiam era să ieșim cumva de acolo. Cu toate astea aveam încă forță să mergem mai departe. Pentru mine, perioada respectivă a fost din nou cu coborâșuri, pentru că după august, deci la 3-4 săptămâni, am realizat că rămăsesem însărcinată, începuseră grețurile, poftele și așa mai departe și momentul era cum se poate sau cât se poate de nepotrivit, cum lucram și cum nu fusese nici situația, nici persoana, nici locul, nici nimic care să mă convingă să am un copil la vremea respectivă sau să păstrez un copil. Soluția, deci după toate cele întâmplate, soluția nu putea fi decât una: să renunț și să fac o întrerupere de sarcină, ceea ce în Ungaria era posibil. La data respectivă, nu ca în România. Și atunci am ales soluția de a întrerupe sarcina. Și aici am actul când am fost programată la clinică 25 septembrie 1988 cu programare pentru întrerupere de sarcină. Și aici e altă poveste, pentru că în momentul în care m-au programat, am mers cu o prietenă și, din păcate, sau din nefericire, nu știu cum să-i spun, a trecut prin piață și și-a cumpărat niște piersici. La ora respectivă aveam poftele foarte, foarte, bineînțeles, specifice momentului respectiv. Și înainte de a intra în sala de operație, să zicem, am mâncat o piersică neștiind sau, practic, fără să urmez recomandările respective, pentru că urma să mă anestezieze, bineînțeles, și să îmi facă întrerupere de sarcină. Dar în momentul respectiv, după ce am zis la prietena mea că nu pot să rezist,
Am mâncat o piersică. Ei, piersica aia a avut și aia o urmare. N-au putut să mă anestezieze. Întreruperea mi-au făcut-o pe viu și după o săptămână, două, când au început niște dureri groznice să mă supere și a trebuit să ajung din nou la clinică, abia atunci mi-au făcut o anestezie și au curățat practic resturile. Era să fac o infecție groaznică și din partea respectivă. Să zicem că episodul a avut o urmare practic nebănuită pentru mine, pentru că nici înainte avusesem 2 relații, sau cel puțin așa le numisem eu. Nu știu băieții cum le-au numit, probabil aventură, de 2-3 ani fiecare și nu rămăsesem însărcinată și nici după nu am rămas, pentru că în momentul în care am făcut întreruperea de sarcină, am primit și un tratament sau rețeta pentru anticoncepționale. În România nici atâta nu aveai posibilitate. Deci, având și experiența asta groaznică, bineînțeles că m-a marcat și restul vieții, pentru că nici înainte, nici după n-am avut copii. Ei, dacă ar fi trăit și după am aflat că au fost gemeni, ar fi avut în aprilie anul ăsta 35 de ani, cam deodată cu Revoluția, să zicem, anul 35. Dar, așa cum am zis, locul nepotrivit, persoana nepotrivită, momentul nepotrivit și nimic potrivit nu m-au convins să păstrez. Ei, și aici fac o paranteză. Am cunoscut în perioada respectivă o persoană care a venit din București însărcinată, ce a trecut în Ungaria, a ajuns însărcinată, a stat tot așa la un cămin sau un gazdă, nu mai țin minte, însă a vrut să rămână în continuare, deși soțul ei rămăsese acasă, și să treacă sub orice formă sau în orice condiții în vest. I-a venit timpul să nască și cum făcusem cunoștință cu ea și eram la ea în momentul respectiv, deci a început dureri de naștere. Eu știu un pic mai mult ungurește, am încercat să dau telefon să vină o salvare. Durerile începuseră și ea deja era pe punctul de a naște când salvarea a apărut și atunci a întors cu spatele la patul respectiv unde deja năștea și cu persoanele din ambulanță lângă ea. Încercam să traduc ce să facă, cum să facă. Ei, asta a fost încă un episod care așa cum își dă fiecare seama, eram ca și în război. Aici naștem, aici murim, aici facem tot. Și când a născut Cornelia, care acum cred că e în Danemarca, nu știu dacă a rămas acolo, o fetiță pe care a numit-o tot Cornelia și din păcate a fost așa de hotărâtă să treacă dincolo, încât a vrut să treacă într-un tir ascunsă cu fetița, cu bebelușul.
am încercat să convingem și eu și alte persoane care stăteau cu ea să nu facă greșeala, pentru că o să moară amândouă. Și, într-adevăr, nu s-a hotărât până la urmă să plece, deși avea tot pregătit, bani, bebelușul, și nu cred că ar fi reușit. Mai târziu a ajuns în Danemarca și în lagărul de primire, unde eram toți, de fapt, ne-am întâlnit și foarte, foarte luptătoare și foarte pusă pe fapte mari, Cornelia a reușit să-și ducă copilul afară. Și cam acestea au fost evenimentele din 2-3 luni, să zicem, până în octombrie. În capitolul care va urma, voi posta și restul șederii în Ungaria. Mulțumesc de data asta și la revedere în următorul capitol.